Bună tuturor! Bine ați revenit pe canalul meu! Astăzi m-am gândit să vorbesc puțin despre produsele care m-au dezamăgit în anul ce tocmai a trecut, respectiv despre produsele care nu s-au ridicat la nivelul promis sau care nu s-au ridicat la nivelul așteptărilor mele. Va fi un clip destul de scurt, deoarece nu sunt foarte multe produse la număr. Inițial nu am vrut să filmez acest clip pentru că nu îmi face foarte mare plăcere să vorbesc într-un mod negativ despre produse sau de persoane în mod general, însă așa cum am făcut videoclipul cu produse favorite ale anului 2021, corect ar fi să fac și un videoclip cu produse care m-au dezamăgit în anul 2021 și vor fi atât produse pentru îngrijirea părului, a pielii, dar și produse de make-up. M-am gândit înainte de toate să încep cu produsele pentru îngrijirea pielii și am aici un lapte de corp de la Lactovit, un lapte de corp care este aproape plin. L-am folosit de 3 sau 4 ori, dar am fost atât de dezamăgită de el încât nu l-am mai utilizat ulterior și cu siguranță nu-l voi mai utiliza pe viitor. Între timp am descoperit alte produse, eventual folosesc variantele de la Victoria's Secret care îmi plac foarte mult sau mai am o variantă pe care am găsit-o în DM care la fel îmi place și o folosesc de fiecare dată cu mare drag, o variantă cu mosc alb. O să vă arăt într-un vlog ulterior cu siguranță. Cum spuneam, acesta m-a dezamăgit pentru că este destul de fluid, intră foarte greu în piele și nu are niciun miros foarte plăcut. Un lucru bun este că are 0% parabeni, însă din punct de vedere al rezultatelor oferite mi se pare că este 0. Nu hidratează pielea cum trebuie, deși ar trebui să o hidrateze foarte bine deoarece conține uleiuri. Între timp cred că și-a schimbat ambalajul pentru că acum am văzut în hipermarket un alt ambalaj. Mă tentează cei drept să încerc gelul de duș de la Lactovit, am înțeles că ar fi ceva mai bun și părerile sunt împărțite în ceea ce privește acest lapte de corp. Unii îl adoră efectiv, alții nu sunt mulțumiți de rezultatele oferite și printre ei mă număr și eu. Mie nu mi-a plăcut de nicio culoare și încerc să-i găsesc o altă întrebuințare sau dacă nu îl voi da mamei mele să-l folosească dacă îi place. Mie nu mi-a plăcut, mi se pare că nu hidratează absolut deloc și nici nu am răbdare până intre el în piele. Voi continua cu o cremă de mâini care nu-mi place deloc. O cremă de mâini de la Evelyn pe bază de banane, mango, coco și unt de shea. O cremă care este destul de fluidă, însă singurul ei plus este că intră foarte repede în piele, dar nu are putere foarte mare de hidratare. Nu hidratează, cel puțin pentru persoanele care au o piele foarte uscată, nu are putere de hidratare. Probabil pentru persoanele care au o piele normală, da, ar face față, dar pentru o piele uscată sub nicio formă. Mi se pare că și mirosul este puțin necăcios, puțin prea intens. Miroase a proteină din aceea cu banane care se ia atunci când mergi la sală sau a chimicale. Cred că chimicale este mult spus, dar are un miros puțin ciudățel pe care eu pur și simplu nu-l agrez, nu-mi place nicio culoare și, cum spuneam mai devreme, pentru pielea mea nu prea face față. Eu am pielea destul de uscată, mâinile destul de uscate și nu mi hidratează atât de bine cum ar trebui. Mai am aici un ulei de păr de la Sien, un ulei de păr pe care îl tot evit, însă în ultima perioadă m-am pus pe el pentru că mă enervează foarte tare faptul că încă mai are produs în el după o lungă perioadă de timp de când l-am achiziționat și vreau să revin la varianta mea favorită în cazul în care nu găsesc altceva care să-mi sară în ochi. Foloseam în mod normal varianta de la Pantene cu keratină, însă nu am găsit-o și am optat pentru varianta aceasta de la Sien pentru că a fost prima care mi-a sărit în cale. Teoretic, el se numește Argan Oil Elixir, este de la Sien, adică din Lidl. Teoretic ar trebui să hidrateze, să hrănească și să fortifice părul. Mi se pare că nu hidratează părul sub nicio culoare, are o textură foarte ciudată, ușor siliconat, așa rămâne foarte ciudat, pe mâini cel puțin, pe păr se vede ca și cum n-ar fi aplicat nimic. Și nu conferă nici strălucire. Teoretic, pentru un ulei de păr ar trebui măcar strălucire să confere, nu conferă nimic, nu hidratează nimic, nu hrănește nimic. Eu sunt total nemulțumită de acest ulei de păr. Pentru părul meu este pur și simplu apă de ploaie, nu face absolut nimic, este ca și cum nu aș fi aplicat ulei.
Ca și miros este cât de cât ok, dar cu siguranță nu-l voi mai achiziționa pe viitor pentru că nu-mi place. Mi se pare că nu are niciun rezultat. Și voi trece la favoritul nostru, adică al meu și al soțului meu. Nu este un favorit, era ironică. Era un favorit așa cu ghilimele, un șampon detoxifiant cu cărbune activ de la Fiore Vita. Este un șampon din Jumbo achiziționat. Am îndrăznit să achiziționez șamponul acesta din Jumbo pentru că am achiziționat anterior și alte produse din Jumbo de care am fost mulțumită, respectiv tot de la Fiore Vita o cremă de duș exfoliantă foarte bună cu migdale, dacă nu mă înșel, face o treabă excelentă și este și foarte ieftină. Nici acesta n-a fost foarte scump, a fost în jur de 15-20 de lei și are 1000 de mililitri. Ideea este următoarea. Este mult prea apos, asta unul la mână, doi la mână nu face spumă de nicio culoare, nu spală deloc, nici măcar ca și gel de duș. Mie ca și gel de duș, așa, îmi place cât de cât, să zicem, însă soțul meu nu-l agrează de nicio culoare, spune că îl mănâncă pielea de la el, nu știu care este treaba, însă este puțin dubios pentru că niciunul dintre noi nu avem o piele sensibilă și mi se pare puțin ciudat că îl mănâncă pielea, așa că am decis de comun acord să nu-l mai folosim și cu siguranță mașina noastră va fi foarte încântată pentru că va mirosi a ciocolată. Mirosul lui este excelent, miroase a ciocolată, însă rezultatele sunt unele foarte proaste. Mi-a plăcut faptul că are pompiță și se dozează foarte ușor produsul, însă rezultatele sunt absolut zero, nu face spumă, cel puțin pentru părul meu m-am chinuit foarte mult ca să îl spăl cu el. Așa că în afară de un miros plăcut nu are niciun rezultat. Încă un produs de care am fost dezamăgită este acest creion de buze de la Revolution Makeup Obsession nuanța Moon. Este ok din punct de vedere al texturii, este cremos, se aplică ușor, însă ca și nuanță, să zic așa, nu este potrivită pentru mine. Când l-am comandat mi s-a părut că este o nuanță puțin mai închisă, adică un maro rozaliu. Nu, este un roz foarte deschis, care abia se vede, cel puțin pe buzele mele nu se vede așa intens și nu se vede nici foarte bine. Mi se pare că nu este deloc rezistent, absolut deloc rezistent. Și încă un minus este faptul că se strânge foarte tare pe buze. L-am dat cu de toate, am dat și cu balsam înainte, sub nicio formă nu vrea să stea acolo, se strânge și arată îngrozitor. Și cum spuneam mai devreme, nuanța nu este potrivită pentru mine. Este un roz foarte deschis, dar m-am gândit că posibil ca un contur de buze ar funcționa cât de cât ok. Deci de acesta pot spune că sunt dezamăgită pentru că nu oferă un aspect net, un aspect plăcut și nu este nici rezistent. Probabil dacă ar fi o nuanță mai închisă ar fi mult mai ok, însă nuanța aceasta mi se pare că nu are nicio treabă. Mai am aici o paletă de la Revolution Cotton Candy, varianta aceasta cu ambalaj gen ciocolățică. Pe acesta cred că l-am achiziționat acum jumătate de an, dacă nu puțin mai mult. N-am folosit-o, însă recent am descoperit-o în trusa de machiaj și am zis să o încerc. Nu mi se pare foarte wow, are 3 nuanțe mate și 15 nuanțe sidefate. Ideea este în felul următor, mi se pare că nu pigmentează. Nuanțele sidefate parcă mai merg, dar nuanțele mate, nimic. O să vă și arăt. O să pun un pliculeț așa ca să nu se vadă să nu se vadă oglinda. Cum spuneam, nu colorează, nu este pigmentată și nu este nici rezistentă, se strânge pe pleoapă îngrozitor și eu nu am pleoapele uleioase. Cred că am folosit-o cam de vreo 2-3 ori până acum, însă am fost total dezamăgită de ea. Mă tenta pe viitor să încerc cu șpirelul acela de fixare de la Essence. Am înțeles că acela ar avea o putere de intensificare a culorilor.
Am citit zilele trecute pe internet că ar face o treabă foarte bună și vreau să ajung în DMS și să mi-l achiziționez și eu și să încerc varianta aceasta. Dacă nu, nu știu ce voi face cu ea, dar dacă reușesc cu acel spray de la Essence, cu siguranță o să vă anunț și pe voi. Dacă aveți palete care nu sunt destul de pigmentate și de rezistente, să încercați și voi cu varianta de spray de fixare de la Essence. Deci aceasta a fost și minunata mea paletă de la Revolution, pe care o am de ceva timp în casă și pe care nu o folosesc din cauza faptului că nu este pigmentată și mi se pare că nu face nicio treabă. Și o să vă mai vorbesc despre două măști de față care pe mine m-au dezamăgit profund, respectiv varianta cu aur de 24 de carate de la Evelyn. V-am mai povestit despre ea în ultimul videoclip cu Empties, dacă nu mă înșel. Nu am ambalajul acum, însă vi-l voi lăsa afișat pe ecran astfel încât să știți și voi despre ce e vorba. Am cumpărat-o de pe Notino, cred, dar mi-a lăsat un gust total amar. Cred că este marea dezamăgire a anului 2021. Aveam așteptări foarte mari de la ea, era o mască detoxifiantă, mirosea destul de bine, însă n-am putut să o țin mai mult de 3 minute pe față pentru că simțeam că îmi pișcă și mă ustură foarte tare fața și am decis într-un final să o dau jos, iar în momentul în care mi-am dat jos acea mască, fața mea era foarte iritată, foarte roșie, mă ustura foarte tare și de aceea o voi premia cu locul 1 în topul dezamăgirilor din anul 2021. Un produs care este îngrozitor, nu știu dacă voi l-ați încercat și dacă v-a plăcut, însă pentru mine a fost cel mai prost produs pe care l-am încercat în anul precedent. Tot o mască de față, însă o mască care nu pot spune că m-a dezamăgit din punct de vedere al faptului că este foarte proastă, ci din punct de vedere al faptului că nu s-a ridicat la nivelul așteptărilor mele. Este masca girafă de la Balea. Acum probabil o să stârnesc controverse, părerile sunt împărțite. Unele persoane, cum spuneam și la Lactovit, o iubesc, alte persoane sunt de aceeași părere cu mine, cum că nu este atât de wow pe cât m-aș fi așteptat. Mi se pare că nu face nimic special, mai ales că nu are putere foarte mare de hidratare, având în vedere faptul că este destinată hidratării tenului. Pentru tenul meu nu a avut un rezultat foarte bun și de aceea m-am gândit să o încadrez în dezamăgirile anului 2021, pentru că am căutat-o foarte mult, dar foarte mult. Am fost, cred că, în 3 DM-uri ca să o găsesc, am găsit-o și în momentul în care am utilizat-o am văzut că nu are niciun rezultat și de aceea m-am gândit să o încadrez și pe ea în dezamăgirile anului 2021. Sunt foarte curioasă să știu dacă și voi ați avut produse care v-au dezamăgit în anul 2021 și m-ar bucura foarte tare dacă mi-ați lăsat în comentarii produsele pe care voi le-ați utilizat anul trecut și care nu s-au ridicat la nivelul așteptărilor voastre. De asemenea, aștept în comentarii și părerile voastre despre produsele pe care eu le-am catalogat ca fiind dezamăgirile mele ale anului 2021. Vreau să știu dacă și voi le-ați utilizat și dacă ați fost mulțumite de rezultate. Cam acesta a fost videoclipul meu de astăzi. Sper că v-a plăcut. Noi ne vedem data viitoare la următorul vlog. Până atunci vă pup și vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!